Ce bine să te scoli de dimineață. Cât o fi ceasul? Trebuie să dau pijamalele jos și să mă duc la școală. Să ne punem în dulap și să ne luăm hainele de școală. Ne punem căciula, geaca, Adidas și pantaloni. Ne luăm ghiozdanul și mergem. O, bună, tata, ce faci? Să iau niște mâncare la mine, să iau niște prăjitoare. Să iau și eu niște prăjituri. Și patati, am plecat la școală. Pa. Este trenul aici? Nu este. O să merg pe jos până la școală. Am ajuns la școală. Intrăm la școală. Întreb pe doamna de serviciu. Să intrăm la noi la oră. Bună, doamna de serviciu. Intrăm la mine la oră. Așa. Bună, domnul profesor. Bună ziua. Așa. Ne luăm un pix frumos și foile. La ce trebuie să scriem, domnul? La română. Ok, scoateți-vă cartea. Ok. Scrieți. Ok, da. Să scrieți corect. Da, domnul. Gata, domnul. Adu foaia. Ok, domnul. Pot să-mi pun cartea? Da. Punem cartea. Așa. Marius 7. Andrei 9. Irina 10. Cristian 9. Mulțumesc, domnul. Cu plăcere. Să-l punem aici. Domnul, pot să mă duc până la toaletă? Da. Bine, am plecat. Mergem la toaletă. Baie. Mergem la baie. Ce bine e. E super bine.
Ce bine este. Ne spălăm pe mâini. Închidem capacul. Ok, ne suim sus la clasă și da, ne punem. Copii, am să vă spun o întrebare. Astăzi o să avem un consiliu cu profesorii și o să mergeți acasă. Mulțumim, domnule. Sunteți cel mai bun, domn. Sunteți cel mai bun, domn. Scuzați-mă, nu-i nimic. Ok, o să mergem acasă. Să mergem acasă. Pa domnul de serviciu. Hai să merg la magazin. Pentru că de ce nu? Magazin. $5. Așa, acest suc, aceste sucuri. Deci, luăm așa. 5. Cât fac aceste două sucuri? $10. Ok. Să mergem. Scuze, tata. Nu-i nimic, fiule. Mă sui sus și mă pun în pat. Dar întâi să-mi pun ghiozdanul și vreau să mă schimb. De ce mi-am aruncat hainele? Vreau să mă schimb, să-mi iau hainele de casă. Să-mi iau hainele de casă. O să ne îmbrăcăm și o să ieșim să mai tragem un gură de aer, mai bem suc, mai vedem ce mai se întâmplă. Ce mi s-a întâmplat? Ce mi s-a întâmplat? Tată, mi s-a întâmplat ceva. Sar într-una. Ok, unde pun sticlele? Le pun aici. Ok. O să mă pun în pat și o să mă culc.